Salutare! Astăzi o să reacționăm la Jane Austen și da, e primul videoclip pe acest canal nou pe care l-am făcut doar eu. Și hai să uităm pe play. Hei, sunt Justin și astăzi reacționăm la cel mai tare music video din lumea asta. Voiam să filmez partea a treia din citesc comentarii de hate și am dat care mi-a dat un comentariu care îmi spunea că sunt un copil prost. Și m-am uitat pe canalul lui. Am dat de un video genial. M-am uitat la 5 secunde și am zis că e prea minunat ca să nu reacționez la el. Da, și în momentul în care filmez asta suntem în trending. Vă mulțumesc foarte mult. Dacă se strâng 5.000 de like-uri, o să mai fac reacții la oamenii care îmi fac hate. Să vă abonați în caz că sunteți noi, să dați un share ca să vadă și prietenii voștri și un comentariu cu părerea voastră. Și nu uitați să dați un follow pe Instagram pentru că acolo postez cel mai des. Și răspund la majoritatea mesajelor. Să începem și să sperăm că mai trăiesc după ce văd asta. Nu înțeleg ce cu chestia aia de la început, adică e o explozie și acolo scrie ha, jos e un sticker cu oh my god. Și da, jos în colț scrie că acest videoclip este făcut cu video show. Asta îl face de 2 ori mai special. Început de nimic, să se vezi zilele. A făcut nimic, n-a făcut nimic. Deci a făcut nimic sau n-a făcut nimic? N-a făcut nimic. Să-mi spună cineva ce e chestia asta. Doar mama mea. Nu știu ce a zis acolo, de eu am înțeles doar mama mea. Nimic. Spune da. Bune, nu vorbi cu mine. Vorbești cu fața ta. Cum poți să vorbești cu fața ta? Și numai mie mi se pare că melodia sună exact ca... Sunt Ștefan și am 15 ani, sunt din Drăgășan și am prieteni tari, nu ca tine, dam boschetar. Cer sus. Spune da. Bune, nu vorbi cu mine. Vorbești cu fața ta. Spune da. Doar cu mama mea. Nu cu mine, da? Ce mișcare minunată pe care nu putea face nimeni. Oh my god, la cine mișcarea asta? Oh my god, la ce moment suntem? La momentul 1:57. Să scrieți în comentarii la momentul 1:57 de minute. Să scrieți voi în comentarii. Doar cu mama mea. Au trecut 20 de secunde din video și eu n-am înțeles nici 50% din vers. Oh my God. Să-mi zică cineva că el chiar a zis acolo doar cu mama mea. Dame tu cosita, dame tu cosita. Ay, A trecut desenele. A zis a trecut desenele. Și nu uitați că ăsta m-a făcut pe mine copil prost. Nu mai e nimic. Nu mai e, sunt un copil. Voi exact. Nu mai e, sunt un copil. Nu mai e, sunt un copil. Versurile astea sunt geniale. Vreau tot ce vreau. A zis că bea tot ce vrea. Sincer, după cum arată, chiar dacă vreau să-mi iau de aspect fizic, are maxim 8 ani sau 9 ani, deci înseamnă că bea toate aromele de la Teddy. A venit cu Tony. Doar așa. Zice că a venit cu Tony, oricine ar fi Tony, și el e singur în fața unei case. Dar cine știe, poate acel Tony filma. Doar așa. Sunt comunism. Pentru tine da. Hă? Sar din cer. Sare până în cer, dar el a căzut pe pământ. Probabil l-a respins cerul. Chiar și la măta. Măta. Da. Tu nu uita că e ziua mea. Ziua mea. Dar mai devreme a zis că a trecut ziua lui. A trecut ziua mea. Nu uita. Sar până în cer. Să date și la măta. Poate acea măta îl aruncă până în cer. De sus. Că sunt. Da. Crezi? Oh my god, scrieți voi în comentarii la videoclipul acesta. Să scrieți în comentarii din momentele cele mai amuzante și na. Hai să continuăm. Instant deschiderea genului. Până și mâine, în cerul ăsta da. Nu uita. A venit pentru mine, nu pentru tine. A zis că a venit pentru rime, dar nu pentru mine. Dar probabil n-a găsit rimele, pentru că nimic nu rimează. Sărbătoare are. Nu uita. Sunt pretare are? A venit pentru mine, nu pentru tine. A
spatele camerei era nașul care zicea: copile, vezi că e ora de masă! Oricum, rimele astea s-au făcut de pe loc. Tare! Nu spun nimic! A zis că e tare și după a zis că nu e nimic. Super! Până ce am avut nimic, am avut ani, Am avut nimic, am avut ani pentru tine. nu uita, fabrică pentru mine. A zis că face beat-uri pentru el. Dar singurul beat pe care l-aude acolo e ciripitul păsărilor. Și pentru m-am bat. Bye, bye. Deci după ce ne zice toate chestiile astea, zice că ne-a pupat. Sincer, a fost cea mai tare melodie. Nimic nu se compară cu chestia asta. E genială, superbă, cu siguranță va fi un hit. Acest videoclip s-a terminat și din fericire am supraviețuit, deci aplauze mie. Și acum vedeți ce fel de copii îmi fac mie hate. Dame tu cosita.